Mihail Săulescu, cei singuri, cei singuri cu adevărat nu sunt acei ce plâng cât au pierdut, dar cei pe care un gând îndepărtat îi poartă prin necunoscut spre toți acei ce plâng cât au pierdut. Cei singuri cu adevărat sunt toți acei ce se pricep să tacă, sunt toți cei ce merg și nu se mai opresc, sunt cei ce duc sub haina lor săracă, sub lutul omenesc, secrete bogății necunoscute, în alte lumi setoși să le strămute. Cei singuri cu adevărat sunt cei ce văd, sunt cei ce plâng ades, nu pentru ei, dar pentru ce au aflat, nu pentru gândul lor neînțeles, dar pentru ce, mergând o viață întreagă, ei totuși n-au putut să înțeleagă, nu te gândi la scunda lor chilie, chilia lor e sufletul lor mare. Îi vezi trecând și îi aștepți să vie, îi vezi pierzându-se în depărtare, în orice parte sunt și nuntrul lor duc un întreg pământ. În mijlocul orașelor trăiesc și orașele cât sunt de frământate. Ei trec ca niște răslețiți prin ele, fantastice corăbii neînfrânate, neînvinse de talazurile grele. Ei trec pe străzile ce furnică de lume, pe ulițe cu fabrici zgomotoase, prin piețele mizeriei din lume ei trec, nu știe nimeni unde anume. Ei trec, ei trec, sunt acul graf ce coase bucată cu bucată risipirea de petice din sufletul cel mare, neînchipuit, neașteptat, pe care doar îl visează numai omenirea.